Prima ediție a festivalului de folc patriotic de la Putna s-a dovedit a fi un mare succes. Artiști mari ai folcului românesc au fost prezenți timp de două zile la Casa de Cultură a Comunei Putna la spectacolul intitulat Ridică-te, Ștefane. Pentru că e o întâmplare absolut superbă ce se întâmplă astăzi aici și veți fi martori prime ediții de folc patriotic Ridică-te, Ștefane. O întâmplare care a pornit dintr-o idee mai veche, de acum vreo câțiva ani, a prietenului Vasile Margare, care din păcate nu mai e, și de aceea acest festival e organizat în memoria prietenului Vasile Margare, care s-a dus și pe care vă rog să-l aplaudați ca să ne urmărească. Mi-ar fi plăcut să fie aici și el, dar asta e, viața merge înainte și atât cât putem noi, cei care am rămas în urmă, încercăm să-i ducem mai departe spiritul și ceea ce a însemnat el pentru noi, pentru sufletele noastre, pentru folcul românesc. Ridică-te, Ștefane este un festival de folc patriotic organizat de către Primăria Comunei Putna, împreună cu Asociația Culturală Fair Play, cu sprijinul nemijlocit al tuturor celor care pun umărul, buzunarul, sufletul, timpul alături de această manifestare și, bineînțeles, cu sprijinul dumneavoastră, fără de care nimic nu se poate întâmpla niciodată, pentru că nu poți face nimic de unul singur, nici măcar dragoste, chiar și câte dragoste se face minim doi. Cântecele artiștilor au răsunat în Casa de Cultură de la Putna, iar cei prezenți au fredonat șlagărele folcului românesc. La eveniment au participat primarul Comunei Putna, Gheorghe Coroamă, prefectul județului Suceava, Mirela Domnicăi și subsecretarul de stat, Cristian Șologon. Cu tremure Putna se adună tot neamul, se închină și munții cei plini de chilii, cu barba lui albă în genunchi. Astrul se roagă norodul, cei morți și cei vii. Orice scriu, scriu zadarnic, cine-ar fi să-ți mai ajungă? Gardea mea de cale lungă, gardea mea de cale lungă. Orice literă e o rană și orice care nu m-am urmărizat lângă apă. Să pleacă nu să pleacă e vânt greu, nu să pleacă tu n-ai Yeah.